aflăm în fața Căminului Cultural din satul Cepeleuți, fostul județ Hotin din Basarabia, locul de naștere al domnului Nicolae Lupan, personaj arhicunoscut în lumea liberă românească, datorită activității sale de jurnalist, scriitor, istoric. Scopul pentru care ne-am deplasat în această localitate este să facem un pic de lumină asupra trecutului și prezentului în legătură cu niște evenimente care au avut loc și și-au jucat un rol important la vremea respectivă, pe care vrem să le aducem în discuție. Către sfârșitul Imperiului Sovietic, prăbușirii Imperiului Sovietic, s-a primit ordin din partea KGB-ului să se adune populația de aici, din sat, la acest cămin cultural, pentru a-l asasina moral pe domnul Nicolae Lupan, care se afla în Occident, lucra la Europa Liberă, avea o emisiune săptămânală în cadrul Actualității Românești, în care descria realitățile basarabene. Deci, practic, legătura acestui pământ vechi, istoric românesc, cu lumea se făcea prin domnul Nicolae Lupan în acele 10 minute săptămânale. Și, bineînțeles că asta n-a fost pe placul autorităților vremii și au organizat o asasinare morală a dumnealui. Ce s-a întâmplat de fapt? Nicolae Dabija, care lucra la televiziunea sovietică pe acele vremuri, a venit cu o echipă a KGB-ului în această localitate, a convocat sătenii să se prezinte în acea duminică aici și le-a scris scenarii pentru fiecare dintre foștii colegi ai domnului Lupan, să-l descrie în termenii cei mai ordinari cu putință. Să-l scoată drept hoț, drept criminal, drept vagabond. În această situație a fost în sat un moment cu totul și cu totul deosebit la acea vreme. Mulți oameni au refuzat să participe la o așa manifestare murdară, datorită faptului că îl știau pe domnul Lupan ca pe un om integru, un om care reprezenta cu cinste satul, neamul, și li s-a părut pe dos să-l descrie așa cum era portretizat de Dabija în scenariile pe care el le alcătuise pentru fiecare în parte. Celor care nu s-au încadrat, au refuzat să facă acest lucru, li s-a spus că vor fi pedepsiți exemplar, vor fi duși la Chișinău și vor fi arestați la sediul KGB-ului. Acum, întrebarea care se pune este dacă Dabija la vremea respectivă considera că URSS-ul reprezintă viitorul nostru, ca neam, viitorul omenirii, acum se erigează drept un lider al românilor de pretutindeni. Când spune acest om adevărul? Acum sau atunci când a venit să-l asasineze moral pe Nicolae Lupan? Fiindcă, între timp, am mai participat și la asasinarea morală a domnului Dumitru Matkovski și la asasinarea morală a lui Grigore Vieru, prin punerea acestuia în mijlocul tirului de artilerie între el și Iurie Roșca. Și întrebarea pe care ne-o punem: ce are de gând acest personaj? Nu este sănătos pentru societatea noastră, pentru tinerii noștri, să fie influențați de Nicolae Dabija. Fiindcă, prin prisma experienței mele de viață, consider că dumnealui are ceva probleme psihice.
Deci consider că nu are stabilitate și dacă ar fi să fiu pus în fața unei instanțe de judecată, n-aș depune mărturie să-l aresteze pe Nicolae Dabija sau eu știu ce să îi se întâmple. Dar tare mult mi-aș dori să conving o instanță de judecată să-l interneze pe undeva, într-un centru de specialitate, pentru a-l trata de cleptomania în care se manifestă, în care se zbate, și mitomania în care se zbate. Deci, cam așa ar trebui privit din unghiul acesta, fiindcă umblă prin școli la ora actuală să educe tineretul, să îndoctrineze tineretul. Cu ce să-l îndoctrineze? Cu prostiile și cu tâmpeniile astea, fiindcă ceea ce s-a întâmplat aici este o mizerie. Este o rușine, în special pentru cei care au lucrat la Europa Liberă. Eu am fost numai colaborator în ultima parte, înainte de căderea zidului Berlinului, și știu în ce condiții s-a lucrat acolo. Deci cu toate că eram în lumea, așa zisă, lume liberă, când ieșeam din sediul Europei Libere, trebuia să așteptăm cu spatele la zid câteva minute, să vedem cine trece pe stradă, cine este în stânga, cine este în dreapta noastră, ca să putem proceda, să mergem la taxiu sau la metrou sau la autobuz, fiindcă era foarte, foarte periculos. Deci s-a făcut un sacrificiu. Și pe sacrificiul acesta, să-și bată joc Nicolae Dabija în felul în care și-a bătut joc la vremea respectivă, nu stă în picioare. Deci, n-are sens toată chestia asta. Mi se pare o jignire în amorul propriu. Și de aceea am luat hotărârea, discutând cu fostul șef al secției române de la New York, de la Europa Liberă, domnul Justin Liuba, am hotărât să facem acest reportaj și să îl facem public. Vom solicita din partea celor care sunt în viață încă și sunt în cunoștință de cauză de ceea ce s-a întâmplat aici, să confirme dacă este adevărat sau dacă nu este adevărat. Iar în același timp, eu ca om și viu și întreg, aș ruga pe cei de la Moldova 1, de la televiziune, în cazul în care mai există filmul de atunci, să-l prezinte. A fost un an jubiliar, s-au prezentat anul trecut foarte multe filme vechi și este cazul să se prezinte și acest film făcut de Nicolae Dabija aici, ca să se știe cine este acest individ. În altă ordine de idei, aș spune următorul lucru. Domnul Nicolae Lupan s-a născut român. În copilărie, în tinerețe, a dovedit același românism. Chiar dacă a plecat în străinătate, a rămas același român. Deci este constant în ceea ce face, în ceea ce gândește, în ceea ce spune. Merită toată stima și tot respectul nostru, pe când Nicolae Dabija dovedește oportunism, instabilitate, nu se poate avea încredere în el, pare foarte rău, dar acesta rămâne un exemplu negativ pentru noi toți, cei care cinstim, prin truda noastră zilnică, numele de român. Mulțumesc! Ne aflăm în sediul primăriei satului Cepeleuți, fostul județ Hotin, în biroul domnului primar, și îi adresez întrebarea dacă își aduce aminte din copilărie acea întâmplare fericită, nefericită, mă rog, în legătură cu cazul Nicolae Lupan. Eram copil pe la vârsta de 6-7 ani. Pot spune următoarele, că a fost o mare forfătă în sat, se vorbea despre Nicolae Lupan. Doar pot spun că a fost Nicolae Dabija, a fost chiar și în incinta Căminului de Cultură, dar pe atunci, fiind copil, n-am avut capacitatea de a și un interes de a observa careva ce se vorbește în lume despre Nicolae Lupan. Domnule primar, vă mulțumim, ne cerem iertare că v-am deranjat.
din activitate și vă mulțumim pentru că ați confirmat ceea ce s-a întâmplat aici, motivul pentru care noi ne-am deplasat și sperăm să nu mai avem parte în viitor de astfel de scene în viața noastră, bună sau rea. Mulțumim și dumneavoastră, o zi bună. Mulțumim! În satul Cepeleuți nu mai sunt prea multe rude de ale domnului Nicolae Lupan. Singura supraviețuitoare a familiei ar fi soția nepotului domnului Nicolae Lupan, ce și-a pierdut soțul în urmă cu 6 ani. Am solicitat-o pe doamna Maria să ne spună cum își amintește de acel episod în care întreg sat fierbea datorită acțiunilor întreprinse de autoritățile sovietice de la Chișinău îndreptate împotriva domnului Nicolae Lupan, acțiuni coordonate în totalitate de Nicolae Dabija, ce lucra la televiziunea sovietică în acea vreme. Ziua aceea eram la servici și au venit la Braci, mi-au spus, duceți-vă la raion. A venit medicul principal, medicul șef și a zis să plece la raion. Și la raion am stat 4 ore, nu știam și de ce. Că nimeni nică nu zicea, dar eu stam și așteptam pe Glavraci, așa ne-au spus că așteptați pe Glavraci. I s-a spus să aștepte medicul principal. Și au trecut 4 ceasuri și nu au venit niciun Glavraci, dar au venit soțul meu de la Chinoseti. Iar după 4 ore nu a venit niciun medic principal, dar a venit soțul ei de la cinematograf. Da, și ne-a povestit că pe dânsul tot așa, au luat la Chino acolo, la Chinoseti, și tot au așteptat pe năcealnicul și tot nimeni nu s-a arătat. Și este 4 ceasuri și eu și el am stat, ia ca și am stat, am așteptat, dar și am așteptat. Și la urmă a venit soțul și m-a luat acasă cu rutieră și la ora 5 era stroienă, că nu știu cuvântul ăsta. Desigur, soțul a venit pe la orele 5, foarte supărat și foarte îngândurat de cele întâmplate. Da. Și a doua zi m-am dus la lucru, tot nimeni nimic nu ne-a spus, nimic. De asta cazul că au fost acolo la club și au fost la Dom Cultură. Casa de Cultură? Da. Și de-amul soțul ne-a spus pe urmă că ea că au fost de la Chișinău, nu știu cine, și Sobranie au fost și ea că... Adunarea a avut loc? De Dea Colea atât. Au fost acolo Sobranie, tema asta, de tăt și știm până ziua de azi, nu știm cine a fost și au grăit acolo, nimeni nică, câteți, nu știu, parcă s-o temut, unele s-o temut, unele n-au vrut și așa zi după zi și-au trecut, dar spun drept că mulți ani au trecut de atunci, dar a rămas nepetată viața, nedreptatea asta care au fost. Dumneavoastră, ca membri ai familiei domnului Nicolae Lupan, ca rude, ați fost evitați, cu alte cuvinte. Deci ați fost izolați ca să nu participați, să știți așa despre ce este vorba. Da, iese așa. Da. Noi singuri, democsosul, că ea că numai de asta pe noi o luat care și încotro, ca să nu prezentăm acolo la... Că știu că dacă eram acolo pe și tășem, nu tășem. Da, exact, adică auzeați acolo tot felul de neadevăruri. Da. Auzeați acolo tot felul de invenții de tip Dabija, fiindcă trebuie să știți, vă spun acum, autorul principal la toată acea mizerie a fost Nicolae Dabija. Numai amul dumneavoastră ne-ai spus de Dabija, dar n-am auzit, cum eu știu că el, pisatel, cine el? Scriitor, așa? Da, scriitor, da. Dar de dânsul n-am auzit, că adică el a fost, nu nimeni, nici absolut, nu ne-a spus, da. S-a confirmat chiar și doamna directoarea școlii
ce era primăriță la vremea aceea, ne-a confirmat că, Da, că Dabija a fost regizorul, autorul la tot ce s-a întâmplat acolo și domnul primar actual, care era un copilaj de 6-7 ani, dar l-a văzut pe Nicolae Dabija pe scenă conducând toate aceste discuții mizerabile la adresa domnului Lupan. Și ce înțelegem noi este că n-a fost nimic altceva decât încercare de asasinare morală a domnului Lupan. Deci au vrut să ucidă un spirit nobil, un spirit cu adevărat național, un spirit demn, un spirit onorabil, cu dezonoarea lui Nicolae Dabija și a celor de teapa lui. Da, e drept. Atunci trebuie să vă cerem scuze că am venit să vă deranjăm. Ceea ce noi facem la ora actuală nu este altceva decât un gest vindicativ. Vrem să vindecăm o rană pe care dânsul a primit-o, fiindcă, vorbind cinstit, nimeni nu se simte bine să fie lovit în felul în care a fost dânsul lovit. Și tocmai unde? Acolo unde te-ai născut, la locul nașterii unde ai copilărit. Să fii tratat la modul în care dumnealui a fost tratat. Și de asta noi am luat hotărârea să facem acest reportaj ca un gest vindicativ la adresa domnului Nicolae Lupan, pentru care avem stimă, pentru care avem respect și sufletul ne este cald atunci când este vorba de dumnealui. Știm că dânsul este de încredere, este un om cu majuscule, prin excelență și tot ce se înțelege prin noțiunea om. Încă o dată vă mulțumim că ne-ați îngăduit să venim în curtea dumneavoastră aici și să vă... Eu tot vă mulțumesc că ați venit și măcar ceva de Dea Colea. Noi om ști de bine la urma urmei, că mult o retrăit și mult au văzut nedreptate și s-a luptat, dar nu a putut. Ca o paranteză, dânsul încă este hărțuit și hăituit. Noi avem informații clare că, diverse persoane în lumea asta îl urmărește nu pentru scopuri așa de bune, zicem noi. Și presleduit, cum se spune, presleduit și până mult. Urmează și până în zilele de astăzi. Deci încă o dovadă în plus că domnul Nicolae Lupan este un adevărat luptător pentru cauza națională. Nu este un fals, un pseudo-patriot, un patriot fals, este un patriot adevărat. Toată viața și-a dedicat-o și-a închinat-o neamului în care a apărut pe lume. Și asta nu face altceva decât să ne încânte că mai avem astfel de personaje în neamul nostru, cu atâta istorie și, un neam atât de încercat, atât de hărțuit. Încă o dată vă mulțumim și să sperăm că domnul Nicolae Lupan va urmări reportajul pe care noi îl facem azi. Ne aflăm în biroul doamnei director Maia Buruian al gimnaziului Teleucă din satul Cepeleuț, satul de baștină al domnului Nicolae Lupan. Distinsă doamnă director, dacă locuiați aici, în acest sat, când a avut loc așa zisul proces organizat de KGB-ul de la Chișinău împotriva domnului Nicolae Lupan și ce făceați la vremea respectivă dacă locuiați aici? Deci, în acea perioadă locuiam în sat și dețineam funcție de primar al localității. Ați participat la acțiunea respectivă? Ați fost invitată, v-au invitat la acțiune? Da, am fost invitată la acea acțiune. Cum vi s-a părut? Practic, ce ați simțit? Ce s-a întâmplat
în acea desfășurare? În timpul emisiunii televizate, eu știu cum să o numesc. Da, emisiune televizată. A fost o emisiune televizată. Deci, domnul Nicolae Lupan a fost învinuit în faptul că a părăsit țara și cu toate că părăsește țara, satul s-a dezvoltat, n-a stat locului, deci a avut unele succese. Și cine a fost regizorul acestui spectacol? Cine a dirijat toată operațiunea? Nicolae Dabija, am înțeles? Da, îmi pare că Nicolae Dabija, comitetul regional de partid era și nu mai țin minte cine. Da. Erau oamenii mulțumiți de ceea ce se întâmpla în sală? Sau se cunoștea că e nota forțată? Să zic că au fost mulțumiți, n-aș zice. Ce simțeau? Adică se cunoștea că e dictatură, cu alte cuvinte. Ei, știți că erau timpuri sovietice, Da. nu trebuie să vă deschid paranteză, Da, cum a da, fost. da, da. În altă ordine de idei, am înțeles de la rudele localnice ale domnului Nicolae Lupan că nu li s-a permis să vină la această manifestare, chiar au fost sechestrate, dacă e corect spus, până când s-a terminat totul, tot acest circ. Adică o perioadă de 4 ore, dumnealor nu au avut voie să miște de acolo de unde li s-a spus să stea. Deci este clar că a fost organizat de KGB totul. Noastră ați avut cunoștință de chestia asta? Nu, eu n-am fost informată despre N-ați fost informată despre așa ceva. Da. Asta este. Noastră ați făcut o chestie care mi este, mă rog, de remarcat și de salutat în același timp, cum ar spune Grigore Vieru, dacă ar fi în viață. Vă mulțumim. Dumneavoastră că sunt pe la noi și a să reparat greșeala Da. care s-a comis. Da. Pe tine. Din dragoste și din respect pentru domnul Nicolae Lupan. Domnișoara Maricica Ciubară este reprezentanta generației tinere din Republica Moldova și m-am străduit să cunoască, mă rog, cât mai bine din ceea ce s-a întâmplat aici la CPL-uți cu domnul Nicolae Lupan în vremurile sovietice. Aș vrea să-i adresez întrebarea: ce simte într-o astfel de conjunctură, în acest duel, să zicem, între cei doi Nicolae, Nicolae Dabija și Nicolae Lupan? Și cum vede viitorul nostru, ca neam, ca popor? Mă rog, așa o concluzie tinerească, o concluzie generală. Din perspectiva mea de tânăr și de faptul că ce mi s-a prezentat aici la CPL-uți Edineț, vreau să zic de fapt că, din păcate, aici în Republica Moldova avem persoane cu mai multă fețe, persoane care își construiesc palate de pe spinarea altora și persoane care devin personalități pe lacrimile celor care muncesc din greu. Părerea mea referitor la ce am auzit și ce mi s-a spus aici la CPL-uți Edineț referitor la cazul domnului Nicolae Lupan, vreau să zic că am descoperit niște persoane care le consideram persoane notorii, persoane care erau un exemplu pentru cei de vârsta mea, dar care într-adevăr se adeveresc a fi persoane care doar vorbesc și fac cu totul altceva. E dureros pentru că noi, ăștia tineri, avem nevoie de un exemplu bun, un exemplu care să fie bazat pe dreptate, fără falsitate și un exemplu care să ne ducă peste mări și țări cu inima deschisă, nu cu minciună, nu cu ucideri, omoruri și nici înșelături. Ceea ce vreau să zic eu este de fapt că generația tânără care o să privească și care o să asculte acest mesaj este să nu se lase influențată, să lupte singură și să bată în pânzele albe până o să reușească. Fiindcă din stânga și din dreapta nimeni nu o să vină cu cu o palmă și o să zică: uite, acolo ți-e locul, aici e bine și acolo nu. Nu!
fiecare care se dă a fi bun și nu fiecare care vorbește frumos, într-adevăr, ești de calitate. Dacă vreți să prosperați, dacă vreți adevărul și dacă vreți să aveți o țară prosperă, plină pe adevăr și bazată pe încredere, luptați singur, luptați deschis și iubiți ceea ce faceți, dar nu fiți falși. Acesta este celebrul caz Nicolae Lupan, petrecut în satul de Baștină al acestuia și de care am aflat personal, sincer să fiu, destul de târziu. Nu am știut cu multă vreme în urmă despre el, fiindcă aș fi făcut de atunci ceea ce fac acum. Sper totuși de aici să delimităm cumva realitatea de nerealitate. Sper să ne trezim cumva din acest dolce ferniente în care se pare că încă trăim și să dăm cezarului ceea ce al cezarului și lui Dumnezeu ceea ce este al lui Dumnezeu. Prea ne lăsăm înșelați ușor. Prea ne îmbătăm cu vorbe goale. Și prea, după părerea mea, acest Nicolae Dabija duce de nas un popor întreg. Și îmi pare foarte rău pentru generația tânără care trebuie să-l asculte prin școli și rog profesorii să fie foarte atenți când acesta vine să țină prelegeri elevilor, fiindcă nu se ridică la nivelul moral, la înălțimea morală care se cere celui care vrea să facă un bine tineretului. Sper că și domnul Nicolae Lupan va privi reportajul nostru și târziu, dar mai bine mai târziu decât niciodată. Îmi pare foarte rău că nu s-a făcut nimic în acești 20 și ceva de ani. Trebuia să, după 89, cineva trebuia să fi venit aici și să fi făcut lumină în acest caz. Și asta este iar o notă proastă la nivelul nostru. Ne ascundem după deget și este foarte mic să ne cuprindă pe toți. Dumnezeu să binecuvinteze poporul și pe cei care cu adevărat sunt cu sufletul în popor și pentru popor.